Bună trifiașilor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Neșcă Miraculos, partea a doua. Bine, în partea întâi Tiki puterea, dar încă nu mi-am făcut skin-ul. Am luat scoate spănuți. Deci am să intrăm pe skin. Așa, hai să luăm hainele bubuzei. Așa, ce frumos. Foarte da, perfect. Pare perfect. Nu știu de ce a băgat nouă. Îmi place. Ador acest păr. Dar ador acest păr. Sincer, dacă nu știu de acest păr. Și să mă opresc. Și pe intracarea. Și vă prinde cu acea preț. Înapoi. Da, nu știu ce să are buburuza. Ce putem la noi gratis. Nu are cam nimic. Dat. Dar așa mi se pare mie. Nu, la West. Pot are așa la West yo-yo-ul. Nu cred că l-are. Nu are. La căpușul nu pot nimic. Ce-am făcut? Cum îmi fac skin-ul înapoi? Știu ce trebuie să fac. Îmi pare rău. Bun. Mă fac greșit. Nu o să fac mai bine. Nu vreau să fac mai bine. Da, să nu fac opțiune și opțiune. Trebuie să întâmplă. Ar periculoase de mari. Acum știu cum. Să văd că nu știu cum să mă fac înapoi. Sper că au dăgat noi așa ca să apară și mănățile. Trebuia să o adauge, n-am ce spune. Că trebuia să o adauge, deci da. Au adăugat și fete cu sentimente. Ce bine. Acum avatarul meu va arăta mai frumos. Nu știu cum să mă numesc. Așteptăm. Știu că mereu se face asta când intri pe joc. Alo, domnule. Bine, trifiașilor, am reușit. Eu super erou. Ok. Și cum să mă fac pe eu normal. Ce bine că au dăcat și fete normale cu sentimente. Eu l-am pe ăsta. Da, l-am. L-am doar că... Da, m-aș ca cu... De să și l-am luat. Doar că nu pot folosi pentru că nu-i Crăciunul. Și vreau o doar... Am trebuie să mă luat. Dar, să vă puțin. Nu pot folosi de ochii de marinet, deoarece au așa. De haine, voi avea
sunt cele mai complicate pentru mine. Sincer, vă spun. De fapt, cred că eu pentru haine normale nu va fi atât de complicat. Eu voi lua pe astea. Și gata. Să vezi. Eu. Bine, pot să mă duc jos. Vreau să mă duc la Masterfu ca să-mi dea el miraculosul. Ce zi frumoasă de plimbat. Am auzit că este bătrân care a ajutat doi care a ajutat de Dumnezeu să ne cunoască Cristi. Până unde ar fi acel bătrân? Clar, am găsit un cloc, mai scând unde vă știți un telefon, unde face acest unde se duc. Habar n-am. Tiki, transformarea! Așa, facem quest-ul. Bine, ia să vedem. Da, ar dura vreo 20 de ore. Nu, se sfârșit 20 de ore. Bine, unlock new smell errors control. Oh, nu trebuie să mă duc la Chloe. Mulțumesc. Am ce fete încă. Acum am ce să spun. Chiar nu vreau să mă duc la Chloe. La casa asta să mă duc. Deși cămră. Unde e Zeze? Nu vreau să mă duc. Deși cred că nu știu. Nu aceeași de. Ați l-a ducat acolo cumva? Mulțumesc! N-am bani pentru că deci nu pot să fac. Nu mă pricep la curse. Uite că facem 5 minute. Următoarea mea super putere. Și cum să vă faceți? Timer.
ajung la mai puțin. Să mulțumesc pentru acest miracol. Deși te poți teleporta la el, eu știu drumul. Și habar n-am de ce tot sar până când mă duc acolo. Nu să folosesc foarte putere și face pe transformă. Voi. Folosesc super saltul. Super salt! Aoleu! La Chloe. Deci mă că la jumătatea de mână. Nu mă zic ce. Deci, nu ce facem. Că să folosesc puterea. Regina e bine ala mea. Ce vrei să face că-i Zoe? Vreau să te văd, hai. Cum a făcut aia? Pe voiajelor. În glitch? Plec? Nu, lasă. Numele corect. Nu știu de ce eu fac mai altă ca bubuie. Da, cred că este mai slab. Ea e mai grasă. No! Nu vine să cred. Am acceptat, dar unde mă duce? Am acceptat să mă duc, dar nu știu unde. De fapt, chiar încă aici. Deci, da, nu mai este. De ce nu mă teleportează? Sincer, de ce nu mă teleportează? Deci unde ești? Ești în stor mare. Uite-l acolo. Că nu știu de ce Chloe încă crede în aia. Aia este.
Bună! Sper că... Oh, nu! Statuile dumneavoastră! Unde sunt? Ce? Mă pune să ies, să găsesc? Bă, că nu m-ați întrebat, bă! Ca să vi le găsesc. Bă, are un pic de respect. Stai, îmi folosesc puterea. Încearcă să pună gheara felinei. Mă atingă cu gheara felinei. Oh, nu! Nu mă atinge, te rog! Am o familie. Deși tot nu are. Da, unul are o familie de dur. De prostitui. Aoleu. 1. 2. 'Cred că e acolo sus la marinet. La casa ei. Acolo. Nu avem timp. Bine. Am uitat să nu știu asta. Ia, avem. Puterea. Mulțumesc, da. Nu, așa nu pot să văd. Am închis puterea. Fraților, îmi pare rău dacă vedeți așa. Da, de asta l-am făcut cu telefonul și da. Este somn, dar încă nu e noapte, că să mă duc la marinet acasă și mă odihnesc. Da, știu, când ciudat. Ia, pie. Aoleu, aia nu-i marinet. Nu-i marinet. Dacă vedeți acea femeie sau cine știu, poate chiar e bărbat, în școală să știți că nu-i marinet. Se răspundă păcălit complet. Protejez orașul, protejez orașul, protejez orașul. Oh, nu. O cursă? Nu. Va trebui să salvez omul acela. Ce? O secundă nu ajung. La ăla de viteză la primul și la al treilea. Deși cred că o să câștig asta. Care cred că nu se poate, am fost primul. Deși dacă o iau pe domnișoara Roza, cum ați zis, nu vede.
că sunt singurul care s-a înscris. Dar eu singurul care s-a înscris. De asta câștig. Am prins-o. Nu înțeleg de ce faci așa. Am fost singurul care a participat. Nu vezi că am fost singurul care a participat. Să și eu, sincer, nu-i din scrie. Când ar mai participa în ceva. Dar chiar, de ce nu? Nu mă lasă. Ce nu mă duce? De ce nu mă duce? Că nu te poți duce aici în realitate acolo. Și chiar vreau să mă duc. Nu cumpăr un film de ăla. Ia să vedem, am câștigat acel event. Am două câștigate. Două câștigate. Criminal Games Played. Nu știu eu, pe domnișoara Rose. Și un nou superputere, viteză. Asta chiar de pe îmbunătățit la mine. Așa, miraculos sună frumos, ai de tot când ai de greș. Dar n-am întâlnit încă pe Buburuz aici. Știi de ce? E fra miraculoasă. Ouleu, Chichi, te rog, nu mă transforma înapoi în acest moment. Ouleu, de transformarea. Chichi, nu trebuia să mă transform în timpul ce eram pe acoperiș. Scuze. Dacă nu mai pot. Bine, ia să vedem ce am eu aici. Să-i dau să mănânce la Tiki. De obicei îi plac biscuiții. Uite, am un macaron. Iuhu, macaron! Yay! Yay! Poftim! Ce bun! Ce bun e! Mulțumesc! Plăcere! Da, tot nu mai am energie să coborăm. Serios. Și cum mai coborăm? Nu știu. Cum te aștepți să cobor pe acolo? Bine, trebuie să o fac foarte ușor. Auci! Tiki! Cât mai testăm. Pare rău, dar nu știu. Bine, chiar aș vrea să pot zbura acum. Stai, Tiki? Sigură că nu poți? Sigur, Tiki, că nu te-aș forța dacă... Bine, mai mănâncă ceva. După puțin timp de mâncat. Tiki, în sfârșit ești plină, hai să ne transformăm. Bine. Tiki, Bububag a venit. Au! Să mă odihnesc undeva. Aoleu! Stai. Nu știu. Ce aș... Simt ceva. Stai.
Dacă sunt ceva, e să fac și eu ceva. Bine, o să o fac. Talisman norocos. Stai. Bine, n-am mers. Hai încă o dată. Talisman norocos. Se pare că nu chiar mai merge. Un telefon? Ce să fac eu cu asta? Stai, numărul e Adrian. Să împrumut un mesaj. Du-te. Adică, vin. Și numărul de Adrian. Bine. O să mă duc la Adrian acasă. Asta e școala. Asta e acasă. Asta e casa lui Adrian. Bine, dar să mă duc pe friș. Cine era? Felix? Felix? Stai, am încercat pe... Nu. Felix? A dispărut repede. Unde ar putea fi? O să mă duc aici. Wow! De ce aș primit eu un talisman norocos? Un portret? De ce are ochii ăștia suspicioși? Ia să văd. Oh nu! Nu cred că trebuia să vin aici. Of, nu mai am mult ce mă transform înapoi. Desfac talismanul norocos mereu. Trebuie să fug repede, vine pe mine. Unde să mă detransform? Repede. Repede, fug. Repede, nu pot să ies, nu ajung la clanțe. Am ieșit. Repede. Bine, vreau să desfac. Bine? Of, ce faci, cred că am stat destul de mult. Mai fac eventul ăsta și gata. Închidem. Of. Gabriele Crest? Iar știu să ne transformăm, îmi pare rău, Tiki. Unde? Oh, nu, buburuza. Iar am să dau eu. Păi, eu am plecat. Ce bine. Stai, am altceva de bine. Fanboy?
Coșmarul meu va veni. Unde să mă opresc? Unde? Nu văd întâlnirea mea. Chiar sper să reușesc. Sunt în lumea lui. Ce diferit e în lumea lui. Oh, nu, am picat. Chiar nu știam că în lumea lui Sandboy totul e atât de diferit. Oh, nu, ăsta e coșmarul meu, am uitat. Clădirile astea sunt grele. Nu întreb de ce coșmarul meu e așa. Bă, dar pentru că e un coșmar. Și că ar trebui să fie înfricoșător. Repede. Of, nu. Of, coșmarul. This podcast checked in. Now nightmares can begin. Oh, nu-l aud. Oh, nu. Pifașilor, ăsta e singurul lucru care vom face azi. Chiar nu știam că va fi așa de complicat. Și mai avem o grămadă de dus. Să fug. Repede. Repede. Of, nu, iarăși nori întunecat, mi-e atât de frică. Mi se pare că Sandboy va veni în spatele meu și va lua puterile. De fapt, asta era frica lui Buburuzan, Marine. Buburuzan, nu spun identitatea. Sau probabil o știți. E cam ușor de ghicit, dar pentru ceilalți e greu, se pare că... Uite, aici e casa lui Marinet. Că nu știam că într-un vis va fi atât de real. Nu. Deci ăsta e cam îngrijorător. Deși nu mai am mult ce ajung. Și primesc 800 de diamante. Așa am primit data trecută. Repede să învingem. Floricele mele. Este de diamante. Pifașilor, nu este stil. Data trecută mi-a dat 800 de diamante. 800. Îmi pare rău de ce să închid acest episod. Cât a fost prea mult pe Ticu, săraca de Tiki. Deci să mă pe undeva. Deci transform. Bulinele jos. Bun, a fost greu ca să ne Sandboy, nu-i așa? Da. Vrei un upgrade? La puteri? Da, sigur. De Cosmo, Astro. Ce dorești tu? Păi ne va ajuta
ceva foarte folositor. Nu știu dacă tu îl știi, dar este super viteză. Vrei să încercăm noua ta putere? Tiki transformarea! Acum noua ta putere! Oh, ce fain e! Voi câștiga la orice cursă așa. În 8 ore să fac criptocursul. Uf, dar notificărilor că v-am zis că voi sfârși aici episod. Tu, dar e imposibil să sfârșesc aici. Ați văzut ce are la roz? Repte! Uite-te! Unu, ca să terminăm ele și două curse. Două curse să facem. Una de aici. Și chiar spus să care o cursă. Chiar nu știu. Uite, începe o cursă. Acum, am stat vreo ore aici să facem partea a doua, dar doar rău partea a treia că stăți de 6 minute. Și de asta recuperăm. Atâtam acolo să fie încă, nu știu, câteva minute. Nu știu acesta, acolo. Uite că voi dați foarte puțin minute, și acum așa. Între timp, hai să ne punem să fie. Să vedem ce mai are el acolo. Zaxxon, Zindu. Welcome to the green room. This place is perfect. Cum adică camera asta e perfectă pentru a face chestii? Habar n-am. Ok, o cutie de miracol. Bine, mă duc. Wow, ce frumos e! Vreau să-l magnet. Habar n-am. Bine, repede, trebuie să fiu la cursă acolo. Am zis că fac o cursă cu băieții. Nu cred că mă apuc. Ce păcat. Chiar nu cred că mă apuc. Mai sunt câteva minute și începe. Să mă detransform. Tiki de transformarea. Am o cursă de dus. Nu știu. Sigur că da, Dani. Bine. Dar trebuie să fii cu mine toată cursa. Dacă am un accident. Uite. Nu se râde așa tare. Uite. Nu pot fugi atât de repede. Uite, Tiki. Nu nimic. Dar îți dau un boost. Fugi. Dar se va vedea puțin că e imagine în spatele tău. Cum adică se va vedea puțin? Oh, Tiki, cum adică puțin să vedea? Oh, nu. Tiki, vom juca. Oh, Tiki, bravo, mulțumesc. Ești cea mai bună.
O să mestecă. Stai. Acum repetiție. Mai avem timp de pierdut. Putem să te luăm. Stai. Ce? 3 din 5 și te-am câștigat-o. Trifo, iașilor, nu cred că o voi lua pe roz. Te faci pe Tiki, puteți să facem 2 de alea. Tiki? Nu prea multă cameră. Uite, nu faci de roz, Trifo. O putem face în... Tiki, nu? O putem face. Hai. Hai. Ați apărut? Nu a apărut. Bine, am apărut. Asta 2. Of, Tiki, nu cred. Cum ai energie, ești fădanică. Of, fădanică. Ce-ți treaba? Ia, de fiecare. Of, nu mai ai salturi? Nu mai ai energie, asta. Nu. Tiki, de ce nu mergi super saltul? Ai dat reset și nu mai merge. Super saltul. Of, nu mai merge super saltul. În sfârșit merge. Mulțumesc, Tiki, am dat spectacolul. Oh, nu? Tiki, simt că te-au pus. Trebuie. E pentru o ocazie mică. Este localizat în super ajutor. Tiki! Am lăsat să vă spun că așa că vorbesc la mine. Hai! Am luat pe Rose. Nu e flashlight-ul. O să mă cam să vedem dacă mă ajut pe acolo. Să vedem unde este. Deci nu avem, nu? Nu avem. Ba da! Bine, pe flashlight, pe ce mai bine să fie? Dar mai bine să fie decât mă trec. Eu nu super obosită. Și 4 frașilor, știu că v-a plăcut. Adios!